m-am regăsit la un episod. Mi-am luat la bubu. Vă place? Nu l-am luat așa, mi-a picat la cutie, vreau cel cu doză așa și care se deschidea. După îl scoteam așa. Era mai tare. Chiar dacă nu e original, pentru că nu e original, nu contează, pentru mine e foarte drăguț. Poate să dea din mâini, din picioare. Doar că dă din mâini și din picioare așa, fața la mine, nu la voi, că n-are cum că cade. Foarte drăguț. Și mi-am luat și unghii lungi, doar că nu vi le-am ajutat. Vă place? Uitați, Coca-Cola. Scrieți în comentarii aici sau aici dacă aveți la bubu Coca-Cola sau dacă nu la bubu normal cu culori sau cel legendar. Scrieți aici sau aici, că nu știu. Adică știu unde e comentarii, doar că odată arată aici, câteodată aici și de asta. E foarte drăguț, chiar dacă este de Crăciun, pentru mine nu contează. Ne vedem data viitoare. Pa! Stați un pic. Că trebuie să vă ajut să lăsați. Pa!